Apoi voi vreți să ne omorâți? Uitați ce provocări am primit. Unele super. Andra Sandu ne scrie. Vă provoc să faceți provocarea cu sarea și viața. Ok. 3, 2... La mine nu. Doar de la gheață. Doar apoi. Doamne. Uite. Mă nu opri. La mine încă nu. Da, Pavel nu are efect, că e mai Pavel. Nu opri, bă. Lasă-mă să... Doare. Ia și. Cum nu te doare, mă, pe tine? Uite așa simplu. A, cred că știu, da, trebuie să faci iarăși. Ce? Trebuie să faci tu iarăși. De ce? Că aveai apă, să nu gheața aia mână, după aia ai avut acul, după aia ai avut acul, ca la împlicare. Da. Mă încearcă. Nu doare? Nu. Ia, hai, de pune, dă-l jos. Hai, cum s-a... Hai dă. Eu ți-am zis! Dar nu m-a dorut. Am... Ionuț, vă provoc să mâncați biscuiți cu ketchup. No, deci din cauza idioțenei mele trebuie să mai facem încă o dată. E idiot. Tu ai zis? Da. Nu, ce panic când nu ți se vede fața. Am pus o balegă aici. Se vede? Bă, că de balegă. Stai cu mama aia la mine. Stai dincolo de atât de acasă. Bagă la gură. La mine nu se vede. Dă-mi palma. Gata. Hai, bă, mai bagă unul. Ok, eu nu vă provoc să mâncați ciocolată cu mustață. Silvia Danila ne provoacă să facem scăciunuri pe o masă. Mersi. Ok, deci următoarea provocare ghiciți de la CR, de la Pavel normal. Să mâncați fiecare câte 3 ardei iuți roșii. Păi se putea. Ok, ia de măcinita mai răptoiul. Așa, hai, ora. Stai, mă, idiotule, l-ai băgat pe totul. Ah! Bă, nu că... Repte. Ia pe eu. Bă, pula. Bă, dacă-i mâncăm noi pe toți. Nu mai, gata, murim, pa! Ajunge. La știre de la ora 12. Un premieră, Cristina Rus, ne spune: vă provoc să amestecați ketchup cu muștar, să-l puneți pe pâine, apoi brânză și deasupra ciocolată. Ok.
Ce să mori în iad! Haide și... Iar mă... Ce vrei, mă? Lasă. Joe Iuliana, vă provoc să mâncați fiecare câte o lămâie ca pe un măr. Ok. Bagă! Bă, e bună. Vine înapoi! Deci Andra Sandu ne provoacă să mâncăm hârtie. Ok. Bă, deci că e pizza. Nu sper că vă iubim atât de mult, crânțărele cu ketchup și muștar. Hai! Nu mai sunt voie. Nu mai pun voie. De ce mă tot filmezi? Ești prea tare.